Să vă spun că pe mine ce a făcut Mitriță nu mă surprinde. Eu l-am avut pe Nea Mircea antrenor la Beşiktaş și între ghilimele jucătorii care erau mai problematici îi ținea exact cum trebuie. Chiar adică, dacă nu s-a antrenat 2-3 zile că zicea că îl doare piciorul, s-a întâmplat ceva, juca și acel băiat, vorbim de unul dintre cei mai mari fotbaliști din Turcia, Sergen. Da, exact, nu s-a antrenat foarte mult și juca la meci, dădea gol și când a dat gol s-a dus la Nea Mircea și l-a luat în brațe. Și a dat o pungă de semințe, prima. Da. Deci l-a luat în brațe, doar că recunoștință, bine că mă bat să joc. Asta e motoul, motoul practic. Asta este cartea de vizită a lui Mircea Lucescu. Cum ți s-a părut, Mitriță? Mie mi se pare că e unul, cum ai zis tu, cel mai bun din campionatul intern. Joacă bine, e constant, ceea ce îmi place la jucătorul de fotbal. Și s-a dovedit că și aseară, Nea Mircea, a știut să schimbe și să facă lucrurile, încât să câștigă meciul și să bage 2-3 jucători importanți care chiar au schimbat, exact cum spune, începutul de meci și ultimul. Mă uitam la Lucescu. Bă, oameni buni, văd și eu, cum să spun, în ultimile mandate, da, de la, da, la echipa națională. Noi avem faze acum create că jucăm fotbal. Și nu numai asta, dar văd și eu, mă, oameni buni, niște schimbări. Doamne, mă uitam la schimbările lui Mirel Rădoi. Doamne, mă doare capul. Deci nu înțelegeam nimic. Deci jur, nu înțelegeam, mă chinuiam, luam manuale. Înțelegi, după meci, la aia, bă, dar de ce o fi schimbat? Înțelegi? Mă uitam la, mă rog, contra nu mai mi-aduc așa bine aminte, dar contra nu, contra era ok. Vedeam, cum să spun, bă, mă uit, văd și eu niște schimbări normale. Bă, vezi că îl bagi pe Olaru, dar îl bagi cu un chilcășoz, adică știi de ce îl bagi. Bă, vezi că îi bagi pe Mitriță și pe Ianis. Bă, intră oamenii, bă, joacă pe posturile lor. Eu nu înțeles nimic din schimbări. Să nu schimb tu pe unul la pauză. În primul meci să aștepți minutul 78 și să schimbi minutul 78. Eu nu pot să înțeleg. Bă, hai. Deci înțeleg că o să aveți o ședință cu Mircea? Păi da, trebuie să-i spunem că nu e ceva, e că în campionatul românesc noi vedem altceva. Și echipă. Doar schimbă portarul, știi, cam așa. Da, da, de da, ce da. De două ori la rând jucăm cu aceeași echipă? Da, nici asta nu înțelegi, nu? Acum poți să alerge la trei zile, este? Da. Bine, dar am putea să-l criticăm, că n-a jucat totuși cu aceeași echipă, că a schimbat portarul. Păi portarul, da, nu? Da. Dar stai că nu, ce nu pricep tu la asta? Mai fiți rău tăcioși, că din minutul 4 până în minutul 87 n-am... Cam inspirat, Nea Mircea! Cam foarte inspirat, că da, am fost salvați de... Era să spun execuții personale, dar și aia e o execuție, pentru că dreaming-ul lui Ani și ce au făcut în Alibec și Mitriță la Gola, totul de execuții personale. Imaginează-ți că am avut două momente VAR care au fost de partea noastră importante. Adică, ok, totul bine și frumos, în cel mai bun atac și cea mai bună apărare în momentul de față, e tot bine, dar dacă analizăm și încercăm să fim cât mai sinceri... Bun, scurt, spune seama... că nu stăm acum, scurt. A fost gol valabil pentru Lituania la 2-1? Nu, a fost fault. A fost penalti pentru noi? Eu zic că aici e ușor acordat. Ușor adică acordat. Putea să spună și că nu. Uh-huh. La ce am văzut eu și m-am uitat la televizor. Dar la Târnovanu tu zici fault. Da, pentru că a prins-o cu fracțiune de secundă înainte să vină cu capul și a venit în el. A fost fault clar la... La Ianis se putea da, a fost 50-50 la Ianis, se putea da sau da, nu. Hai, 49 pentru noi. Bă, în fine, așa, nu mai contează. Dar talentul lui Ianis. Personalitatea lui și inspirația lui, dar încerca un dribbling acolo în careu, pentru că, de fapt, da, și a fost introdus. Nu. Dar tu zici că din minutul 4 până minutul 87... Că vorbeam în altfel acum, dacă era 2-1 pentru gol valabil da, acolo. Da. Eu era greu adică părerea mea să întoarce. Eu cred că e bine că încearcă să omogenizeze echipa și bagă aceeași echipă cu schimbarea doar portarul fiind, dar cei din teren, cei 10 aceiași. După aia s-au văzut că după anumite minute și terenul greu. Terenul a fost îngrozitor. Da. Și Man și Mihăilă și Drăguș și început să se obosească. Adică da, da, știi momentele... care e întrebarea? Că exact la asta mă gândeam și eu, că toți antrenorii care au fost până acum spuneau că nu putem să jucăm și într-adevăr poate fi o explicație. Din 3 în 3 zile nu suntem obișnuiți să jucăm pentru că ei nu joacă la niște cluburi care evoluează din 3 în 3 zile. Dar m-am uitat pe echipa Lituaniei. Echipa Lituania a fost aceeași din meciul cu Cipru, o singură schimbare. L-a scos pe băiatul de la Craiova, îmi pare rău că l-a scos, că era bun de tot ăla pentru noi, fundașul central, așa, și a băgat pe altcineva.
Atât au făcut. Și ei au făcut o singură schimbare. Da, aici, au mers... aici rămâne de văzut, pentru că încerc să controleze un 11 care să fie de bază, așa cum au fost la cam la toate naționalele în trecut. Nu, era un 11 care deja îl știam. Cum ai cam greu, pentru că ai concurență mare, mai ales pe benzi. Da. Adică de la mijlocul sus ai concurență foarte mare. Nu, sunt foarte curios la opunea mergea de schimbarea cu Marius Marin, dacă e făcută voită sau e făcută pentru că Marius Marin a fost accidentat. În orice caz, el avea în echipa României, avea în teren, avea doi șesari, că și Răzvan Marin poate să joace și a și jucat de fapt după ce a ieșit Marius Marin. Și jucat număr 6 și aș făcut-o și foarte bine. În schimb, intrând cu Olaro și cu Stanciu acolo ca interi, veritabil interi, da. Pentru că vezi ăștia sunt veritabil interi, adică mi se pare că Olaro e mult mai ofensiv decât Răzvan Marin, ceea ce înseamnă. S-a schimbat puțin jocul, făcute și benzile, schimbate în momentul... S-a schimbat în bine, vrei să spui. Da, s-a schimbat că a intrat Olaro, a intrat cu o vijelie, avea Olaro pe el când a intrat, adică și ăștia... Când au intrat benzile, s-a schimbat. Chiar dacă l-am văzut pe Ianis puțin, să spun așa, în urmă cu pregătirea pentru meci de, să spun așa, de național. Dar... Adică, practic, stai ca să înțeleg tu ce vrei să spui. Că încă, după părerea ta, primul 11 nu este stabilit? Adică e o concurență foarte mare, iar cei care au intrat ieri au făcut diferența? Cei care au intrat ieri au fost de data asta mai buni decât cei cu care s-a început. Exact. Dar tu crezi că dacă întrebi pe cei care au intrat o să spună, să se considere rezerve? Eu cred că cei care au intrat l-au pus în dificultate și îl pun în dificultate pe Mircea Lucescu pentru următoarele partide. Păi da, asta își dorește. Asta e concurența. Păi nu, e clar că în momentul de față trebuie să te gândești, încep cu Mitriță sau nu încep cu Mitriță primul 11? Eu stau să mă gândesc dacă începe să dea golul Mihăilă în Serie A, că spuneam, și cum spuneam și în primul meci, a lipsit doar golul, după părerea mea, în primul meci a fost cel mai bun jucător după teren, pentru că a fost în absolut toate fazele echipei României și a alergat și a, exact ce a făcut în minutul 4, când ce a făcut Man, de fapt, a făcut și ce a făcut Man acolo, a făcut Mihail acum. Deci, exact ce spuneam de mișcările pe care le fac din Italia, jucând amândoi în bandă, în Italia încești, au făcut și Mihail aseară și Man în Kosovo. Dar ăștia care au venit după bancă, băieții, ăștia ridică niște semne de întrebare dacă... Pentru că, te gândești, încep titular cu Mitriță, încep titular cu Olaru, care Olaru, scuză-mă, a jucat foarte bine, a intrat foarte bine Olaru. Dacă... Orice antrenor își dorește să aibă cât mai mulți jucători disponibili și buni ca să-l ajut. Păi așa, ce jucăm unuși? Ce s-a întâmplat aseară cu rezervele este efectul a ce s-a întâmplat de fapt în Kosovo. Pentru că în Kosovo, Mircea Lucescu a fost nemulțumit de cum au intrat jucătorii de pe mare și a avut discuții cu ei și probabil că asta este și o explicație a acelui și primul 11, că a zis, băi, v-am băgat, nu mi-ați arătat că sunteți aici. Le-a dat continuitate celor care au demonstrat. Exact, și acum ăștia... i-au băgat și au înțeles. S-au simțit lezați și au demonstrat și ei. Stai-mă puțin, că dacă nu pedalăm... Și acum tu te întrebi, și acum ce facem? Cu cine încep? Eu nu mă întreb, asta e problema domnului Mircea Lucescu. Mie îmi place că băieții au avut... Adi, dar n-am înțeles ce ai zis, că trebuia să schimbe la pauză, ne Mircea? Aici. Da, eu nu înțeleg cum să nu schimb la pauză. Adică, două meciuri consecutive, să ai un asemenea... Râdem, glumim, dar... pun pariu că 8 din 10 persoane s-a așteptat să fie schimbare la pauză după când am intrat cu 1-1. Da, și cu o fază, mi se cred, periculoasă a lor pe final de repriză. Dar chiar dacă, Andrei Solaru, cum se gândește el, ce eu te am nimerit, nu puteam să fiu și eu, adică dacă tot sunt în rezervă, să fi nimerit într-un loc unde se făceau 3-4 schimbări la pauză. Intram și eu și prindeam... Să am și eu o șansă în plus să intru în minutul 7. Am nimerit invers. Locul ăla intra de la pauză. Eu cred că glumești. Nu s-a aștepta pauza să se facă schimbări. Cred că se făceau din minutul 7. Deci când la prima acțiune lor la casă se mai schimba vreo 2-3. Adi, spune-mi ce a adus per total nou în aceste două partide Mircea Lucescu? Sau ce crezi tu, unde crezi tu că a făcut reglajele fine? Că despre asta e vorba. Mitriță? Da? Și l-a readus la viață, să spun, și în jocul echipei naționale, ca pe un jucător important. Eu cred că aici e... în momentul de față, echipa națională are avântul pe Mircea Lucescu, îi face pe jucător să comenteze greu. Adică tot ce decizie ia Mircea Lucescu
e foarte greu să fie contestată de jucători. Sau comentată. Dezbătută de jucători. Da. De ce? Pentru că experiența pe care o are îi oferă acest privilegiu ca toată lumea să accepte și să meargă pe linia pe care o trasează Nea Mircea. Deci eu cred că încredere, maturitate, are flerul ăsta de a simți momentele și e și normal la experiența pe care o are. Și eu cred că aici, încredere, Mitriță, și încet, încet o să și facă la nivel tactic ceea ce vrea sau o să aibă o amprentă asupra jocului, pentru că, acum să fim sinceri, în câteva zile era greu, nu? A avut 3-4 zile sau nu știu, cred că a avut 3 zile înainte de primul meci și acum n-a avut nimic, practic, pentru că îi recuperează și un antrenament pentru ceilalți. Eu cred că aici, încrederea asta, domnule, avem pe Lucescu pe bancă acum, chiar dacă ei vin cu o bază foarte bună după Edi Iordănescu și aici trebuie să recunoaștem și să nu, acum, să vin cu o bază foarte bună, o disciplină foarte bună, acum, dacă acolo se mai comenta, aici nu se comentează, pentru că n-ai ce să spui cu Lucescu, cu bancă. Da, e, accept, cum să spun, și Nea Mircea are maliția necesară. Ce spune Lucescu este literă de lege, dar știe și cum să o spună. Aici vreau să spun, are maliția necesară de a ști și a aborda cum să abordeze anumite discuții cu jucătorii. Asta a făcut toată viața și, cum spuneam, 3-4 generații de fotbaliști revitalizați după atunci când l-au întâlnit pe Mircea Lucescu. Deci, nu avem ce să spunem, așteptăm cu nerăbdare să vedem mai multe meciuri. Eu cred că această grupă a Ligii Națiunii ne-a speriat un pic pentru nimic, pentru că cred că suntem cei mai valoroși. Da, chiar dacă Kosovo a avut o revenire incredibilă la 4-0 în Cipru. Dar nu văd că... Adică crezi că putem pierde locul 1? Nu trebuie să ne relaxăm, pentru că aseară poate a fost și o relaxare în screen foarte repede, minutul 4. Am crezut că o să fie ușor și uite că n-a fost să fie. În general, atunci când ai un star bun, ai șanse foarte mari să te califici, dar eu concentrarea trebuie să rămână, pentru că dacă se întâmplă două meciuri strâmbe, după aia totul redevine la normal. Adică, ne-a trecut glonțul pe la ureche când au dat ei gol. Păi ne-a trecut pentru că era un moment dificil atunci. Pentru că începuse fiecare, bătuse pe fiecare, dacă începuse în grupă. Deci asta era, m-am gândit când am văzut 2-1, zic gata, acum suntem toți la 3 puncte. Exact că vedeam grupa de la European. Știi că fiecare a bătut pe fiecare. Și se complicau lucrurile. Într-adevăr avem un mare avantaj, nici pe departe cu 60-80% calificați, crede-mă, nu. Pentru că la echipa națională, acum Kosovo a avut parte de un duș rece contra noastră, mai ales acasă, rușinos pentru ei și pentru orice echipă care pierde acasă. Deci, la următorul meci, nu o să ne mai așa cum probabil credeau ei. România vine cu o încredere foarte mare în ei însuși. Și cu o încredere foarte mare că l-au, cum ai zis tu, pe Mircea Lucescu pe bancă. În spate, cu un campionat european reușit. Da. Plus, venirea domnului Lucescu acum le-a sporit această încredere. Eu cred și ce vreau să spun și să chiar vreau să menționez aici e aportul publicului care a fost extraordinar și a încurajat echipa României chiar și atunci când trecea pe momente mai puțin bune. Păcat de stadion, păcat de gazon, cam asta e concluzia mea. În rest, toate bune și frumoase, cum am spus, inclusiv publicul de ceva vreme și asta e meritul lor, pentru că europenele a schimbat percepția fanilor față de echipa națională și se vede pentru că sunt mai răbdători în anumite momente. Adică nu știu ce am declarat și am văzut pe nu știu ce ziar că s-a schimbat acea energie negativă într-o energie pozitivă venită din partea spectatorilor și probabil iar aici marele merit e al lui Edi. Iar aici marele merit e al lui Edi și a tuturor de fapt și a federației, a tuturor, inclusiv Andrei care e aici, a tuturor care a știut să gestioneze și să construiască acest moment. De aici încolo depinde doar de noi cât îl consolidăm și cât îl îmbunătățim. Și bineînțeles să nu uităm că nimic nu e terminat până atunci când se termină și într-adevăr ne calificăm matematic. Cum ți s-a părut Iannis? Iannis mi s-a părut în urmă cu pregătirea fizică, în schimb cu o atitudine foarte bună. L-am văzut că trăgea de el în anumite momente. Pe un teren greu nu e ușor, probabil s-au umflat picioarele după câteva minute și asta e normal atunci când intri și nu ai în spate nici niște meciuri oficiale, dar
atitudinea și profesionalismul lui, spun cuvântul, pentru că îl știu pe el ca băiat. Iar încă o dată, ca și meciul cu Slovacia, de la europene, a reușit să scoată ceva important. Face diferență, adică a făcut diferență. El e construit așa, e un băiat care știe să-și asume în anumite momente și în anumite riscuri. Aseară a făcut-o din nou cu ceva pozitiv care a venit după, și anume penaltiul și cu ajutorul arbitrului, dar asta a fost, dacă nu... După aia... Personalitatea lui, nu? Personalitatea lui și-a spus cuvântul, pentru că... Și tehnica, pentru că e băiat deștept acolo și simte, a fost lovit, că e un băiat corect, adică nu s-aruncă pe jos sau, eu știu, nu cerșește faulturi. Uh-huh. Și am văzut reacția și de-aia m-am și dus să mă uit la televizor, că am văzut reacția lui, că era convins că a fost atins. Da. Și, într-adevăr, se vede, dar nu se vede așa foarte bine. Adică mingea a trecut între picioare, l-a lăsat piciorul să piedică în fine. Doamne, ce emoționat era, Gică. Doamne, a stat în picioare Tomeciu. Da. A stat în picioare Tomeciu. Da, deci Tomeciu și stai... Da, dar Gică Hagi nu trece într-un moment ușor. Adică nu trece ea, cum trece Iani, și Gică Hagi trece cu aceleași momente pe care le simte pentru fiul lui. Deci nu e ușor. Dar Iani, ca să închei, avea nevoie avea nevoie de aceste momente și are nevoie de aceste momente. Chiar vorbeam, eram cu Marica seara și mă uitam la meci la stadion și spuneam că auzeam niște comentarii că de ce l-a chemat pe Ianis Hagi la echipa națională și i-am zis lui Marica, ai zis, băi Cipri, tu ai venit la echipa națională cu Victor Pițurcă după plajă. Nu știu dacă vă aduceți aminte, a fost un moment, îți aduceți aminte, da, Andrei? Da. Când a venit, era pe plajă, era în vacanță și l-a chemat Pițurcă la loc. Și a jucat titular, cred. Da. Și a jucat titular, cred că ai jucat titular. Și zice, da, am dat și gol. Da, da, zic, da. Da. Nu e. Dar este, adică, cum să spun, genialitatea lui Mircea Lucescu. Noi nu avem o plapumă de jucători așa mare ca să ne permite să lăsăm acasă anumit jucători.